Sănătate, dragi prieteni, vă spune Daniel Andronescu. După cum vedeți, am făcut un ton de experiment, îl pot numi ton experiment, și am să vi-l ofer gratuit. Vă rog, mergeți în descripția acestei filmări și o să găsiți link-ul pentru a-l downloada. Acest ton vi-l dau într-o versiune destul de măricică, dar completă, în 4 velocități stereo, deci o să fie 8 KMP-uri. L-am făcut intenționat cu un sunet de pad, așa l-am samplat. Este o chitară Fender Stratocaster model 70. O chitară mea, de fapt, chitară mea Fender. De ce? Pentru că de 2 ani și ceva lucrez la un proiect unde am început să samplez eu instrumentele, pentru că nu sunt mulțumit de niciun VST teoretic pentru clapă. Pentru că dacă folosim VST-uri, cei care știți în computer, trebuie aplicate în multe compresii, EQ-uri și, mă rog, tone de DSP-uri, de efecte, da? Ca să o aduci la nuanța care vrei mixed. Și eu cred că am ajuns pe drumul cel bun, așa că vi-l ofer gratuit să vă dați și voi cu părere. Volumul în PA4 este de 108 MB compresați, ca să ne înțelegem. Și am să vă dau în arhiv, o să găsiți și KMP-urile. Da? KMP-urile, totalul sunt undeva la 220 de megabytes, dacă nu mă înșel, această chitară. Dacă voi reuși să o faceți mai mică, eu am reușit. Mult mai mică, deci undeva la, pot spune, la 5%, ca să vorbesc în procente. Vă dau în forma asta. Scopul cred că îl știți bine, vânzări și așa mai departe. În primul rând, când dezarhivați, după ce downloadați arhiva, parola este Daniel Andronescu Fender, cu legat, toate sunt legate, doar că litere mari la început, Daniel cu D mare, Andronescu cu A mare și Fender cu F mare. Mergeți, după ce ați dezarhivat, da? Asta o să găsiți în folderul de dezarhivat. În folder o să găsiți setul de PA4 și KMP-urile, toate KMP-urile, cele 8. Deci, cum vedeți, în 4 velocități stereo. Cei cu PA4 nu încărcați caset, pentru că este un singur ton și asigurați-vă că înainte aveți memorie suficientă în clapă. Deci să aveți minim liber 110 MB, da? În clapă. Ca să încărcați, nu încărcați niciodată load, mergeți open, sound, pentru cei care nu știți, user open și ăsta este tonul, Fender Motion și load. Bineînțeles, voi îl încărcați la o locație liberă, eu l-am încărcat deja aici, eventual aici, să zicem, da? Și OK. În momentul când ați dat OK, vă mai întreabă yes, OK și îl încărcați. O să dureze puțin. Pentru cei care vreți să-l testați sau aveți loc liber în memoria RAM. Sper să vă placă. Vă rog să vă dați cu părerea, să spuneți despre ce este, dacă sunteți mulțumiți ca nuanță, da? Ca ton, ca să vedeți la ce nivel am ajuns. Și în filmarea următoare, pentru că vă pregătesc altceva, o să vă arăt alte chitări, basuri și 3 seturi de tobe, să vedeți cum poate schimba structura, la ce nivel se poate schimba o structură la o clapă Korg din seria PA. De asemenea, această chitară, pe lângă că putem să cântăm așa arpegiat, mă rog, foarte ușor se poate cânta și doar dacă activăm funcția mono și legato, scoatem afară, de exemplu, astea, halo și cu delay-ul, dar, rețineți, tot o să audă delay, pentru că este activat, e făcut și cu în insert, da? Și avem aici send
deja să-mi ia puțin. Și haideți să vedem, de exemplu, la lăutărie, la folclor, la manele, mă rog, uitați ce frumos sună, ce frumos se leagă. Deci cam așa, dacă vă place, folosiți-o, faceți-o voi mai mică, eu am reușit, vă dau cu dragă inimă și să o folosiți sănătoși. Sănătate și vă propun să urmăriți și următorul video pentru că am să vă vorbesc mult mai mult și să vă arăt mult mai mult cu tonurile care alte chitări. Sunt niște tonuri speciale, vă garantez. O să vă arăt mai mult și o să vedem împreună diferența dintre ele. Până atunci vă spun, Doamne ajută, sănătate și să ne vedem sănătoși data viitoare. Daniel, vă pup!